Cel ce a aruncat din cer pe căpetenia îngerilor care pentru fie și-a înfundat urmatul oarecând și s-a lepădat de slujba sa prin neascultare și pe îngerii cei împreună cu dânsul potrivni și care s-au făcut diavol, i-a aruncat în întunericul cel adânc al iadului, fă ca blestemul acesta ce se face în numele Tău cel înfricoșător. Să fie spre îngrozirea acestui povățuitor al mitrăniei și a tuturor tatălor lui, care au căzut împreună cu el din lumina cea de sus și pune-l pe fugă și poruncește lui și diavolului să se depărteze cu totul, ca să nu facă nicio vătămare acestor suflete pecetuite. Ci acești pecetuiți să ia tăria puterii ca să calce peste șerși, peste scorpii și peste toată puterea vrăjmașului. Că se lasă, se cinstește și toată suflarea cu frică să slăvește prea Sfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și bunurile și în vecii veșilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Te blestem pe tine, începătorul răutăților și arunului, căpetenia împotrivirii și rostitorul mitreniei. Te blestem pe tine, cel aruncat din lumina cea de sus și surpat pentru mântrie în întunericul adâncului. Te blestem pe tine și pe toată puterea cea căzută ce-a urmat voința ta. Te blestem pe tine, Duh necurat, cu Dumnezeu s-a și cu toată oastea Îngerului Dumnezeu, Adonai, Elohim, Dumnezeul cel al tot puternic. Ești de părădanță la lumii lui Dumnezeu aceștia care sunt de față la sfârșirea acestei sfinte taine. Te blestem pe tine cu Dumnezeu care din cuvânt toate le și cu Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul lui Cel Născut, care mai înainte de 10 zile ne greșit fără patimă s-a născut din Crânsul. Cu cel ce a făcut făptura văzută și nevăzută și a zis pe un păticul său și mai înainte prin legea lui l-a văzut acesta și preveghere ferească l-a văzut. Cu cel ce a înnecat păcatul cu apă de sus și a desfăcut adâncurile de sub cer și a pierdut pe uiași și cei necucernici. Și turnul sărăzele celor l-a sărmat și pământul tot domeșat cu morei cu foc și cu pucioasă la arși și strămăturie cu negăzut neschis. Cu cel ce bani a făcut la despărțit și pe popor l-a trecut cu picioarele neudate, iar pe tiranul farol și asta cea împotrivitoarele Dumnezeu, Tatăl a putereții sub valul de 10 ani de capă. Te blestem cu cel care, la venirea vremii din fecioară, în chip nevrei s-a întrupat și pe cei de curății întregi de-a putin, care a binevoit să spere prin boteză dimensiunea noastră cea veche cu care noi prin neascultare ne spurcase. Te blestem pe tine cu cel ce s-a botezat în Iordan și ne-a dat nouă navă din hartipul neficăciunii, de care îngerii și toate puterele cerești s-au mirat văzute Dumnezeu cel întrupat de Iisuse. Când Tatăl cel fără de început a descoperit nașterea cea fără de început a Fiului și când pomorârea Sfântului Duh a mărturisit în inima creierii. Te blestem pe tine cu cel ce a certat vântul și a liniștit viforul mării, care în unicetele diavolilor, cel ce prin tine a dat vedere ochiul listit de lumina celui din naștere și a învăit zidirea cea veche a neamului nostru celor mulți de-a la Israel. Cel ce a curățit rănile leproșilor și pe morți din groapă i-a înviat. Cel ce până la întrupare cu oamenii a vorbit și iată în primă înviere l-a plătat și toată venirea promit o să mai fie cucerită de moarte. Te blestem pe tine cu Dumnezeu a tot viitorul, care a sfârșit pe oameni cu grai de Dumnezeu și suflat împreună cu apostolul lucrat și toată lumea a văzut-o de dreapta credință. Tere de fugi, pleacă, de părdează-te, diavole necurate și împurcate, cel de sub pământ, din adânc creșterătorul pe cel fără de tip, cel văzut pentru nerușinare, nevăzut pentru vărzărie, oriunde ești sau unde mergi. Deci, strânsul și sper de mult sau de te-arăt ca cel ce scutură, ca șarpele sau ca fială sau ca amurul sau ca fumul, ori ca bărbat, ori ca femeie, ori ca gigantie, ori ca pasăre sau vorbitor, noaptea sau strâns sau mult sau care picoșesc în nevălirea. Sau scuși sau îngrădești rele, sau greu sau în boală sau în neputință. Sau vorbești prevești, sau atunci lacrimi de dezmierdări, ori ești desfârnată lor, cunoștitorul, poftitorul, pădătorul de desfătarul, fermecător, ori îndemnător spre dragoste, necurat, rămicitor, spre reușești din casă, ești fără de rușine, ori viitor de brașul, ori fără astâmpă. Sau te schimbi cu luna sau te întorci după o luare care vin, sau vii dimineața, sau la miază, sau la miezul nopții, sau în orice vreme, sau le revărsatul zorilor, sau din întâmplare s-ai gândit sau cele de cineva ești mic sau ai nevoit fără de veste. Sau ești din mare, sau din râu, sau din pământ, sau din pântână, sau din lărbături, sau din groapă, sau din
bancă sau din trăie, sau din oraie sau de pe usca sau din necurăție, sau din muncă sau din pădure sau din copaci sau din pantere sau din pune sau din acoperământul băii, sau din scăpătoare de apă sau din mormântilor, sau de unde știi sau de unde nu știi, cunoscut ori necunoscut sau de un loc de mănâi, ieși de părădeală. Roșinează-te de zi cu încerciști și cu încătate luna lui Dumnezeu. Teme-te de adunarea lui Dumnezeu și lui Dumnezeu. Să nu te ascunzi în rolul lui Dumnezeu care se departe la sfârșirea acestei slujbe. Că doreați de vieți și cu de rog și iată și sfârșirea zicilor de așteaptă care sunt tine pentru neascultare. Teme-te tari și fugi să nu te îndoi, să te ascunzi cu urată din legie de Duhuri necurate, ci nu te împărânt până de apă cu stimele lucrate în Domnul locuiește, ci este cercetat numai de Dumnezeu cercetare pe toți care vată-mă și unărătesc asupra chipului său. Cel ce în lastul te-a aruncat în întunericul diavolului pentru noaptea și ziua ce aruncă pe tine diavole, ispititorul și atrătorul tuturor răutăților, că mare este frica de Dumnezeu și mare este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Doamne, miluiește! Dumnezeul cerurilor, Dumnezeul miilor, Dumnezeul celor ce sunt tăria ta, Dumnezeul armanilor ce sunt stăpânirea ta, Dumnezeul măritelor Domnului, Dumnezeul Sfinților, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos. Cel ce se lega sufletele cele legate cu moartea și rupunul născut fiul tău, în apel cu încercătorul de întuneric, cel ce a slăbit urechile noastre și toate trebuitate de ușurață și toată mâncirea vrăjmașului de la noi depărtam. Și tu, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, care cu moartea ta ne sus pe noi nemuritori și ne-ai mărit cu slava ta. Cel ce cu unirea ta ne-ai dorit nouă să ridicăm de la mâna Dumnezeu și ai purtat pe crucea ta toată sarcina păcatelor noastre. Cel ce-ai luat asupra sfârmarea noastră și ai tăbăduit-o, Doamne, care ne-ai făcut nouă cală la cerul și stricăciunea de stricăciunea ai desfăcut-o, auzi-mă pe mine care cu dragoste și cu frică strică pe tine, cel de-a cărui frică se topesc munții împreună cu tăria de sub cer, de-a cărui putere Duhurile necuvântătoare stichilor se putere răbăti hotarele lor, de-a cărui poruncă focul răsplătirii nu va trece hotarele cei s-au pus și Iisus finând așteaptă porunca ta. De-a cărui frică toată scriptura se primește sunt cu suspinul negreșe și aduc poruncă să aștepte vremea sa. De care toată firea cea potrivnică a putișoasă vrăjmașului s-a domnulit, diavolul a căzut șarpele, s-a călcat și balaurul s-a strivit, prin care neamurile ce s-au mărturisit s-au luminat, s-au întâlnit în tine, Doamne, prin care viața s-a arătat, nădejdea s-a întemeiat, credința s-a întărit, Evanghelia s-a propovăduit, prin care omul cel pământesc s-a numit pe zâmb în tine, că cine este ca tine Dumnezeu a tot puternic. Pentru aceasta te rugăm pe tine, Dumnezeule al părinților și Doamne al milei, cel ce și mai înainte de vești mai presus de tine, primește pe aceștia care au venit la tine pentru numele Tău cel Sfânt și al Vitului Tău Fiului Iisus Hristos și al Sfântului și Preamodernicului și de viață Păcătorului Tău Duh. Izgonește din sufletele lor toată neputința, toată necredința, tot Duhul necurat, supărător, despământitor, nesferit, poftitor, iubitor de aia, iubitor de argint, urmate să fac o viață necurată, întunecat, fără timp și fără rușine. Așa Dumnezeu le depărtează de la robii tăi aceștia, vă spuneți fiecare numele, care sunt de fapt de la sfârșirea acestei sfinte taine. Depărtează toată lucrarea diavolului, toată vraja, toată fermecătura și ușa izolează, căutarea stele, vraja cu mor, vraja cu pastăre, patima de scătări, iubirea drugată, iubirea de argint. Beția, desfârmarea, reușinarea, mânia, iubirea de ceartă, neastăpărarea și tot cugetul viclean. Așa, Doamne Dumnezeul nostru, Iisus Sfântului și Duhul Său cel Pașnic, ca fiind păzit de El să facă doamne de credință, de fapte bune, de înțelepciune, de curăție, de înfrânare, de dragoste, de bunătate, de nădejde, de blândețe, de îndelungă răbdare, de îngăduință, de smerenie, de pricepere, că sunt robei Tăi, în numele Lui Iisus Hristos, crezând în trăimea cea de ofință și mărturisită împreună cu Îngerii, Arhanghelii, Domnile, cele mărite și cu toată voastră cerească. Păzește împreună cu dânsii și inimile noastre că puternic ești, Doamne, și Ție slavă lăsăm. Împreună și ne-a născut Fiului Tău și prea Sfântului și Bunului și de viață Păcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.